Aici este și laptele de la Afrodita, nu-i dor de la ea. Da, se umple grata de la amândouă. Ne-ai măsat și pe Valerii? Încă nu. În perioada asta a mai scăzut puțin lactația și avem undeva la 5 litri jumate, 6 la mulsoare de la toate trei. Da, da, e aici. Bună! Hei! Salut! Bună! Ești supărată? Ce ai pățit? Nu o să face nimic câinele. Hai. Uite aici, Georgian, scroafa de la tine, cea cu mărgele, a început să depună. Are burte deja. Și sora ei la fel. Au deja 2 luni de gestație. Hai bă, Gigi, că tu ce faci, mă? Te-ai murdărit? Asta e de la domnul Iordan. Dacă ne vede domnul Iordan, îl salutăm. Ce faci, mărgelatul, acolo? Și
Mai avem aici o scroafă marele alb, care e la a 3-a gestație. E în prima lună de gestație. Bună! Unde ai plecat? Și tu? Salut! A început transformarea. L-am deparazitat și acum îl hrănim pe Oslo. E bine așa, Olivia? E bine, Oslo? Să băgăm în piscină să-l spălăm. Nu vă sparge cu ghearele. Ce facem? Și ce dacă? În câteva zile o să se curețe de ciulini. În cădița aia verde. Da, unde? Nu, nu-i facem baie acum, nu, lăsați-l în pace. Nu, că îi se spală E aia. prea devreme. Îi se spală. Gata, mai ai scăpat de paraziți? Ești bucuros? Te capsează? Chiar a durut. Da. Da. Ești năzdrăvan, mă? Nu, că doare. Eu trebuie să învățat. Te-ai învățat la joacă? Ia duc jucăria. A, dar unde? Nu, că uite, e mai bun degetul meu, eu uite-l. Bă, mă doare. Bă! Oslo! Hai, Oslo! Oslo! Hai, Oslo! Hai, Oslo! Hai, Oslo! Mamă, ce rău ești. Ești tare rău. Ia, mă scos și pa. Scos și pa. Nu îi faci așa, nu-i da rochia că ți-o găurește. Păi deja e găurită. Vino aici. Stop! Mă, energie, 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 hai aici. Șezi. Bravo. Bravo, fetiță. Liber. Nu liber pe mine. Ce ai găsit acolo? Tati-mi dă și mie. Hei. No. Șezi. Cercetoare? Cercetoare mică. No. Bravo. Te-ai făcut fetiță cu minte?
Ce-ai făcut, fată? Ai fătat pe neașteptate sau pe neanunțate? Bă, tu de ce măronță-i de picior? Zi, ai să-ți dau un iepuraș de ăsta mic? E zi, de ce măronță-i de picior? Ma, băi, de ce măronță-i? Nu mai pot ce mă doare unde m-ai ronțăit. Ia uite-te, mă, și latră! Păi, ești nebun? Da, ce să spun? Ia ce mi-ai făcut aici. Hai de capul meu. Cine-ți dă ție lăptic în dimineața asta? Că Dadu a plecat. Ia să vedem cine. Acum mă lingi? Nu, mersi. Ia uite ce mi-ai făcut. Sunt plină de julituri și de zgârieturi. Avem iar o femelă cu un cuib de pe data de 20, adică de ieri, și are 8 puișori. Am verificat cuibul, îi punem înapoi. Bravo, fetiță. Hop, nu mă bate. Fii cu minte. Ia, nu mă reeditez dacă sunt toți. Bravo, ești o mică grijulie. Nouă, de fapt. Unul era rătăcit în celălalt compartiment și eu nici nu l-am văzut. Oslo. Hei! Oslo! Salut!